lume, bine v-am găsit la un episod ceva mai nou. Astăzi vă voi povesti, înainte de toate suntem alături de Robert, de Professional Gamer, care după cum puteți vedea se joacă Paladin. Mi-a arătat colțul din stânga. Avem un... Da. Sună cineva. Sună? Bogdan. Închide-i. Și spune că filmăm. Avem un subiect ceva mai interesant de data asta. Vom vorbi despre cum am început eu să joc CSGO și cum a apărut această dragoste. Stați liniștiți, așezați-vă bine pe bani, că va fi o poveste lungă. Păi să începem cu începutul. Deci, eu până la vârsta de 7 ani nu prea am avut voie să mă joc jocuri violente. Nici acum nu prea mă joc, dar încă nu s-a adaptat, încă nu sunt genul. La vârsta de 8 ani, deci n-aveam voie. La vârsta de 8 ani mi-am luat prima dată 1.6. Am jucat 1.6 parcă până la 11 ani jumate, parcă. Și da, gândiți-vă și voi. Deci de la 8 ani până la 11 sunt 3 ani. Deci 3 ani, numai 1.6, jucam cu amicii, făceam acolo. Da, ne distram. Făceam concurs care face mai multe kill-uri. Era chiar distractiv. N-aveam ce să spun. Și se lansase deja CSGO, fiindcă când aveam 11 ani era vreo 2014. Nu, 2014. Și s-a lansat CSGO și tot mi-l doream foarte mult în perioada aia. Dar nu știam cum să-mi bag bani în Steam. Pentru că eram cam slab la chestia PC și doar să mă joc știam. Atâta. Și nici aia nu jucam foarte bine. Și, eu atunci în bloc aveam un amic, îl chema Bălan, care știa să... Acum mai e la mine în bloc. Știa să pirateze jocuri. Nu știa, era alt prieten, să scuzați, un curs prieten de multe ori. Aveam un amic care știa să bage bani în acele aparate și eu nu știam și l-am rugat de 11.000 de ori să mă ajute, dar din păcate că acel amic era cam zgârcit, nu m-a ajutat. Și faptul ăsta ajunsesem să fiu destul de supărat că toți colegii mei nu jucau și eu nu jucam. Era atunci pe vremea aia, acum 2 ani, păi era nebunie dacă aveai CSGO, adică erai frate, ce mai, Outlast, nu mai, alea erau deja jucate de noi. Și într-o zi mă gândeam, eu aveam la pușculițele parcă atunci 200 de lei și mă gândeam, bă, dar hai să încerc și eu 100 de lei să văd cam cum s-ar băga bani. Și în ziua aia mi-aduc aminte că am fost la tonomat și a fost stricat. Da. Și am venit acasă și am început să plâng. Că eu venisem cu gândul că gata, mi-l cumpăr azi. Și nu m-am lăsat, adică eram atât de supărat încât am mers de vreo 7 ori la tonomat și nu mi-a ieșit. Dar cu toate astea, faza e că am făcut. Și văd că mă ambiționam din ce în ce mai mult, fiindcă vreau să îmi cumpăr jocul ăsta. Țineam la chestia asta. Și una din zile mă duc eu, caut, aveam un prieten care și-l își băgase, dar nu era chiar atât de zgârcit ca alții. Și mi-a zis, și prima dată am greșit, vă dați seama, fiindcă a fost prima dată și vedeți, poate am pierdut 1.000.000 degeaba, 100 de lei.
Și a doua oară m-am gândit, bă frate, de asta e să caut eu tutorial pe net. Și am văzut un tutorial pe net, dar am văzut cu cardul, nu Cu ce? cardul, cu să-ți bagi prin card. Și nu găsisem cum să-ți bagi prin aparat. Și atunci m-am gândit, hai frate, să mai încerc o dată. Și gata, ultima dată. Și nu știu cum s-a întâmplat, fiindcă un coleg fix atunci își luase și el și mi-a explicat foarte bine. M-am dus la aparat, Ai avut noroc. am avut norocul să fie ok, să nu fie stricat. Am băgat banii, mi-am luat codul PIN, l-am băgat și văd odată că mi-apar banii, 20 de euro în colțul drept. Și am intrat, mi-am luat CSGO. Și cam așa mi-am luat CSGO-ul. Și în afară de și înainte de a încheia, aș vrea să vă spun ceva, stați un pic să mai uite sub. Nu se spuneau chestiile astea cu cum să-ți bagi bani în Steam și așa, deoarece nu toată lumea o știa și o păstrau mulți pentru ei. Și bă, cam asta a fost povestea. Dacă mai aveți genul ăsta de povești din istoriile mele despre CSGO și alte jocuri, le-am mai jucat, aș vrea să lăsați un buton de like și o să facem diferite gameplay-uri pentru istoria asta, asta e o nouă serie. Și da, ați fost alături de Green Street, Robert, de Professional Gamer, așa, și cam atâta. Ciao!